Salutare lume, eu sunt Bogdan și ce este un episod de CSGO Counter-Strike Global Offensive cu Wolfie. Sperăm să facem gol, sper eu să fac gol, el l-a făcut deja. Suntem pe mapa, să mergem pe mapa. A apărut Final Fantasy 4. Nu știu. Ce tare trebuie să-mi iau? Ai descoperit America? Hai, stai fi 15 ore, trebuie să-mi speratez. Aoleu, și noi Wolfie nu cumpără jocul. Mulțumim reclamelor de afară. Îi auzi? Tocmai ce-a dat cap la unul, bă. De ce stați camper în puii mei, rași pe ei? Păi du-te. Hai. Da, s-ar ca să-ți iei goldul după meciul ăsta. Fac, m-am lovit în burtă pe ăla. Nu mă chinui să iau pe ăștia. Încă unul pe lung luat. Dă sărace. Ce lung, man. Fac, m-a luat pe mid-ul, mă, căcat, cum se zice aici. Cu Tlahefan. Sperăm să fie un meci bun. Cum se zice? Nu, sperăm că ăia-s proști și noi Ca la ca fotbal, noi să-i știi? batem. Rush A? Nu, ia. Rush A. I'm gonna go A. Ok, alley, come on guys, ok? Come on, Asta. easy, come on, ok? House A, ok? Hai. Come on, go, go. No, be yellow, come on, yellow. Come on, yellow. Vreau să duc pe mid. Lași bomba. S-a intrat să iau eu bomba. Hai, intră. S-a intrat. Mi-a dat cap direct, 19 i-am dat. Go man, go, it's a house, go. Reload, frate, reload. Voi ați scăpat dintr-un blond fiecare. Păi vine, lol, ce skin mai fain are, trebuie să-mi iau și eu ăsta. Next round, Echo. Come on. Wolfie vorbește cu mămica lui. Bă. Wolfie pleacă de la calculator pentru a vorbi cu mămica lui. Deci unde mereu? Nu știu. Nimeni n-a zis nimic. E Hai, foarte... pe back. Cel mai ușor. Au arme, știi? Și? Oricum ne luăm bătaie. Dacă ești negativist, nu. Oricum ne luăm Îți bătaie. doi pe lungul. Mor mai repede, mor mai încet. Uite, bă, că le-am dat, le dau cap și nu mor. What the fuck, E dude? ca o armură. What the fuck, dude? Nice. Nice camp. Și te dau un cap, frate, și nu mor, mă, nu mor. Ha, cumpărăm. Nu l-am cumpărat ca. Și mai rămân și ceva bănuței. Deci unde mereu eu bomba, ia și tu, Bogdan. Pe mine mi-e tot. Ia tu nu. Spune. Da, nu știu cum te am val. Da. Fie că dacă pierd meciul ăsta, nu-l postez, nu? De ce? Dacă nu se pun meciuri care pierzi. Ba da, fă și mie apă aici. Mă întorc jumătate de mapă, uite, pentru tine. Nuts. Ok, fă-mi apă acolo. Hai. Aici pe plantă, bă, Batman. Na, mă urcă-te odată. Pe plantă, man, urcă-te pe plantă. Oh, God. Bine, hai, du-te în dreapta. Da, degeaba. Până vii tu, până te mii. Vezi că e în dreapta. S-a luat 10.000 de ani să-mi spui. Oh, behind. Dacă zic pe plantă și tu stai sub plantă. Pentru că eram departe și ai zis să mă pun, să mă pun lângă plantă. Pune-te lângă Nu, plantă. am zis pe plantă. Trebuie Fă-mi să zici pe mai clar. plantă. Nu lângă Să plantă. spui mai clar. Asta nu-și pune scopul. Să tragem continuu, frate. Banana.
prea îmi Banana, banana. Banana, banana. Banana, banana. Can you shut up? Ok. Banana, banana. Lasă-l mă să se concentreze. Banana, banana. Dacă pierdem e vina ta și îți dăm kick. Da, Știi că ți-i bani și de rang dacă ți-i de prea multe ori kick, nu? da, Tu ți-i bani și de rang. da. Devii și silver Banana. Nu, silver elite deveni, nu? Da. Adia. Probably. Ăla probă mă stânga aici. Nice. Shift. Nice. Take that car. Nice, man. Good job. Nice. Good job. You're awesome. Iau mag 10 pentru că eu luau. A, B, C, D. LPG. Unde merge, mă? Nu știu, mă. Băichigiu. VGH. Nu-i nimeni la mașină. Putem să facem rush cu banana, hai. Hai, mergi, hai. Bravo, Nu-i nimeni la Lasă cine. bomba aici, dacă tu ai bomba. Hai. Nu acolo. Aici, lasă aici. Da. Hai să intrăm. Gol. Verifică în stânga. Și verifică ruinele. Uita și sus să vedem că nici acolo. Probabil crezut că vine mare. Put over rotate. Se poate și lucrul ăsta. Dar oricum locul e înconjurat deja de noi. Sau nu. Last guy's running. Last guy's there. Probably down actually. Unde a murit bă ăla? Da. Don't crack him, stand up. Other side. E caut arma, știi? Tipo era în B. Unde în B? Nu știu, eu auzeam pașii. Da, La... de fuse. Pe bune? Dar unde o stat? Te-ai dat sus acolo? Nu, tipo a venit din A, frate, s-a întors. Dar pe unde? Pe banană? Pe unde n-ai? Pe nici banană. Că voi toți v-ați dus în city să spawn. Da, ce drept cam asta. Spune că doi bani. Am banana. E acolo, da. Au clear. Spate. Au clear. A și B. Dugă. Aveau ceva arme bune? Erau pe Da. eco. Acum să-și ia AVP, ai grijă. Mi-au AVP, bă. Măcar. Și mă uit mid. Go big guys. Bă, ce They watch economie mid. bună ne facem. 3 dintre noi au peste 7000 bănet. Please don't go mid, I watch mid. Uite mine. Aștept să cred că o să aducă. Și ne arunca molotovul în idiot.
Uitor, nimeni n-a stat la ei pe mine. Hai. Trați odată, mă vedeți că am intrat în banană, ce stați acolo? Că... Nice, nice, nice. I'll go around. I'll go behind it. Just hold him off, hold him off, hold him off. Cine e acolo? Fugina, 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 fugina. Hai, lasă. Ia ceva arunc. Avem pe... Guys, good job. Fiu, mă, să-mi va picior, ce tensionat eram acolo. Vreau să dai smoke-ul, să fugina lor, de că Am aruncat smoke-ul. Da, și când ai dat smoke trebuia să fugi, dar lasă așa. Am crezut că o să intre, că o să fie YOLO. Să crede că-s loc și că o să intre. Din Cel nou, mai bine, nu știu. Dacă eram în locul tău, asta putea fi că știam că de în caz de să moară ăla, gen... Aveam, gen, bomba plantat și puteam să apăr. Gobi, Gobi. Again, nimeni nu stă la ei pe mid. Dacă n-au niciun AVP bun, ce vrei să faci? Yeah, go B. Mă de în caz să faci bun un rotate din casă în... Watch out behind you, go. Am lovit în picior pe unul. Vine acum pe mid. Bravo. Bravo. Stai că mă uit un primul pic. Hai, gata. Primul pic e luat. Uite tu acolo. Gol, Go, side. go, go. Unde? Sus! Coborât-o, coborât-o, hai pe el. Second arm. Spate fântânică! Bravo, hai. Oai. Și am și plantat bomba. Am luat mai mulți bani, 300. Oai, 11.000. Again, guys. I watch mid. Mă uite de care face un rotate casă, gen. Din casă pe mid. Eu mă uit mid. Ok. Te uiți tu în De fel dreapta? de nu mă uit gen când se duce, știi? Mă uit pe coridorul ăla dinspre casă spre mid. Ah, ok. Să nu-ți vină din două părți. Să nu... Ai, dar s-o pusă la... Ca futerea în chiloți. Să-mi fac ce zic combinația în și... Go away, go away. Smoke banana. Go. Iau bomba și am plecat, bă. Good damn it. There's one pushing up. Oh no, it's not. It's gone back. It's gone back. It's got an MP7. Nu-i nimeni în a doua cameră din casă. Te-ai Poate din urcat? prima. Nu, dar am sniperul și-l văd dacă era. Eu intru în casă, dar am, am bomba. Uite în prima cameră din stânga. Acolo pasă unul. Am atacat. Hai vin cu tine. Ia, era unul aici. Am zis. Hai, Ana, hai. E unul pe mid, du-te plantează bomba. Du-te plantează bomba, îl țin eu din care vin pe aici. Mă clipe, da, asta. One's going library. We jumped across into library. Don't peek him. Să dau reload. There. Spider, wolf, bro. L-am lovit în picior, frate! Come on. Okay, go. Unul aici. Bravo, Bravo. bravo. Nice, guys, nice. Din nou am prins AVP. Care bravo, pe când Am luat eu AVP. LOL, îs pe primul loc și au LOL 4 MVP-uri. Cum n-ai am luat eu 4 MVP-uri cu câte 2 kill-uri? Nu înțeleg. Înseamnă că dacă dai cu AVP-ul valorează pe mult decât, dacă ai dat cu un AK. Pardon. În CSGO History. Bă,
Bă, deci dacă nu ăsta se pune ca idiot și nu pot să iau pe nimeni. Uite, bă, norocos să s-o pus el în fund. Dacă ăla tropă e ca o maimuță. Ah, the MP7's OP. Lol, ce arată smoke-ul. Las că mă duc eu, Orfe. Eu-s mort. Mă sună niște checuri, bă. Plant, man. Go plant. Go plant and camp. Not. Next round. Din nou l-aș luat AVP-ul ca idiot. Nu mai am joc cu AVP-ul. Ne-au calea și grenazi. Wolfie. Wolfie. Hai, Wolfie. I'm back. Bine, hai. Nice. Nice. Bravo. Ce se pune Cictronar? Lol, 10, 4. Și 0 asisturi, deci pe cine am pus mâna am făcut kill-ul. Again, guys, nice team, nice. Nu înțeleg cum ei ne-au făcut primele 3 runde, nu știu cum le-au avut noroc, cred că sau ceva. Cred că au luat prima rundă. Au fost semi-eco, hai. Aveau arme mici, știi, mai pe 90, de asta aia macuri. Nu venea să de cuvântul. Fuck. Unde, unde? Unul... La ruine? Da. Acum e la fântânică în spate. Ok, știu locul. Ce prost și-a arătat poziție, dacă nu Nu l-am mai te mișca și tragem Ok. pâine. La limit am luat AVP-ul. Tu joci Sansa și CS în același timp, știi? Ce joc? Sansa și CS, știi? Tu dansezi și tragi. I watch mid. Donkey, please. Asta se pune în... E cel mai idiot loc și mi-e greu să fac kill-uri cu el. Că el se pune în cel mai... se duce Rambo. Că nu fac eu. Să stau... nu știu cum trebuie să stau cu ținta. Bă, ui, banana, n-am ce ai făcut. Hai pe mid, hai pe mid, vino cu mine mid. Tu fii în culoarea portocalie. Portocalie, da. Bun, păi hai mă, că ăștia... Uite în stânga, mă uite în dreapta. Ha. E mai curat ca orice altceva. Băi! Come on, Bombay, come on. Go B, guys. Come on, go B. Hai că îi rupem pe ăștia la sfeclă. La sfeclă îi rupem, mă. Lași la Negev.
Dar unde s-a dus mă ăștia, că s-a dus undeva? Erau acei. Ăla face ninja. Uite sus acolo. Unde bă? Nu face ninja, nu. Nu mă uita și eu. La cât mai ajung să fac ninja? Nice. Să mergem la cât mai ajung să fac un ninja. Nu, bă. Da, te ajut. Dar când o să fim, nu știu, la 13, 3 te ajut. Da. Ca să fim siguri, ca să nu riscăm, ok? Da. Da? Mm? De la 13, 3 te ajut 3 runde. Dar nu-ți fute nici eu. Eu fac ninja doar când pierdem urât sau câștigăm urât. Bă, să-i câștig 100% să-mi nu mai fac ăștia comeback în viața lor. Din nou, nimeni nu stă la ei pe mine, că îi omor. LOL. Ți-am crezut că le-au pe ăla cu grenada. Stai să dau reload cu neghebul. Am v-a aruncat flash la inside ce n-ai. Da, și mi-ai dat și mie. A, e mort. Eu trecem în umbra lui. Banana, banana, banana. Boom, headshot, boom. Îl urăsc pe ăsta cu AVP-ul lui, că se pune într-un loc foarte futere pentru mine. Se pune în tunel, știi, în groapa aia de tunel, știi? Și mi-e greu să stau să mă uit în același loc, că stă cu capul lui fix acolo. Și e greu pentru mine. Poate nu te mai pui în mijlocul drumului de acum? Scuze. Haide! Ceau. Ce au un AVP pe banană. Yeah, I got a couple of kills. Hey, by the way, so if you want to join in, I just kind of... Come on, rotate all the way back to the mid, hey, come on. Să platăm și bomba să mai luăm mai mulți bani, ulti. Am 16 view-uri, ulti. Uite la câți bani am, zice pe banilor. Da, știu, de asta mi-am luat tot ce mi-am luat. Hai să-i batem ăla cu mai urâtă. Să-mi iau și un eghep, nu, ia. Să lași la ți-a gang ale terios în timpul. Aruncă și și game. După mai iese, nu știu. Doar cu 5 MVP-uri. Dai prea mulți bani, știi? Ce vă jucăi? Au ce aici, au acum stăm toți ca... Nu a venit nimeni. Ce dragă vrei să mai vină, bă? Oară cu o grenadă. Bă, da, tu ăsta albastru sau cine e? Stă în fața. Știu, bă, ăla e tot... Bă, ăla eram eu, bă. Bă, prost. Ce te bagi de fiecare dată în fața mea, băi? Nu eu mă pun în fața ta, tu te pui în spatele meu. Vrei să spun un glonț în ceapă? Da, bă, hai mă, intrați. Na, uite-le smoke. One's in that. No, you can't. Oh, unlucky. 1 second, Aaron. Ah, crezut că era pe la spate. Please win this. Go, man, go. A, trebuia să pună pe cuțit. Full control, guys, full control. Easy, Yeah, easy. nice mic. Your mic is broken. They're getting raped by everybody.
Iar microfonul ăla e putere. I'm gonna go A and get these guys now. I go B. Păi mea până B. Ok, hai repede. Hai repede ca să mă uit banana, ok? That was just for nice. Ca să nu pierd nicio timp. Și o să vină B. Come on, 3B. Ăștia o să vină B, îți spun la sigur. Eu. De ce crezi că vreau acum? Pentru că e 11-4, știi, și o să încearcă rush. Știi unde să-mi faci, da? Da, da, da. Hai. Gata, băgat. Du-te Banana. n-aș apăra acolo, de care să fac. No, go A, too A. It's A. Use these couple ones. That's A. Nu mai fă, hai. Fuck! 37 de rola, bagă. This one. 62 am dat lui ăla. Na. Facem că până strângem rost de arme. Că la arme îi rupem, știi, la pistoale ne fac, vezi? Nu știu, faze că iau orașul ăla, știi, fac orașul de... Go, man, go. Go, dead, no problem. Just run out. It doesn't matter. Nice. Nice. Go reload and go. Nice! Nice. Awesome, man. So Go. All in vent if you clutch. Oh, you might not do that. I'm gonna die. Save the 5-7. Nice. One of them died, so they're not gonna be able to die. Și era prin casă, ai văzut îl fi. Alright, good job, man. Yeah, good job. It's gonna be good. Two people go B. I go B, probably brushing B. Îți fac apă? Da. Ar fi frumos, gen. Să sari de sus să iau câte... Pentac. Hai, nu mă bloca. Gata. Îți dă bea. Sau nu? Whoa, that was confusing. Damn. Yeah, I think it's gonna be in there. I'm gonna put it on AK. Oh, yeah, kill the guy there. Yeah, then chick on your right, Okay, it's it. Holy fuck. Damn camp. De unde te-a luat? De pe banană, de la ei din bază stăteam grijanic. Ne-am și din banană, pe mid m-a luat. Stai acolo. De la plântuță, dracu, pe acolo. Du-te în casă. Vezi că o să fie unul pe aici prin casă. Acum sunt doi aici, uite acum, nu? Bun, și mai e unul. Go to the diffuse. Go, man, go. Aoleu. Next round. Go for defense, frate, go for defense! Asta e, ce vrei. Deci de fiecare când vă ascult pe voi, de fiecare dată crăb. Bye. Easy weapons. Orico. Hai să cu armură. Îmi cumpăr un mac și o armură, că na. Nu-ți mai fac bă. Bă, nu ne merge faza. Că asta nici nu e pe banana asta. Eu plec spre la A, că văd că stați bine voi acolo. Că nimeni nu stă acasă. Banana. Stai acolo, nu te arăta. Când intră atunci. Mă văd. LOL. Banana. Asta să se un flash, genial. Ai văzut mă căzut găina aia? Căzut o găină în groapa aia. Da, nice, că până nu prind armă n-am ce să armă plus grenăzi. Să-mi bag piciorul. Armă mare și atât, n-am bani altceva, de îngrijanie.
Eu mă duc în A să stau la apartament. Go 3B, I go A. Țin apartamentul și trebuie să să ținem pe mid. Green, watch mid. I watch house. Din A. Trebuie să uite la unde. Bun. Nice job. Flash, banana. Știi că eu nu o să plec de aici până nu văd bomba, că e acolo. Să rămâneți acolo. Am auzit un molotov De unul a murit casă, știi, la... și bomba aici. Go bomb, go bomb, go bomb. E banana, da? Nice, guys, nice, nice. Gata, Good să job, good job. Vă dau șarm dacă vreți. No, avem. Faci. Again, guys, again, Gata, ok? map. Nu-ți fac acum, mă duc în... Ți-am zis că nu o să fie 13 sau 14 atunci. Mă mai întreb o dată. De ce rolul ăsta? Trebuie cu mine. Spune-i lui ăsta, man, please, up. Yellow, can you Up up me? me. Here. What ninja? Here. Up me here. Did here. Watch out, watch out. Unul mid. Okay. Veniți repede. just had more through the walls. There's one coming out of apps. Nice. Nice. One more on apps. One more mid. Fuck my life. Mă risc cu augăul, dar n-am ce face. Și defuse, că e normal. Hai, Wolf, nu fi afectist. Da, Tu ceva. rămâi în bază, fii ninja în colț în dreapta. Mă uite o banana. Banana. Fă-mi sus. Fă. Du-te. Unde e move-ul? Da-i în bază. Trebuie să intra pe banană ca să intru și eu. Da-ți banană, stai acolo, ok. Hai după el. Băgăm în pușcă. One last guy banana. Come on, please kill him. Thanks God for you. Am luat account, bă, ce? Faci up? Da. Faci up? Dar ai zis că la 13 îmi faci. Vreau zis că da, Da, am prins cartel, frate. Ah, Eu mă întreb oare cum ar arăta cartel Better Scare, oare cum ar arăta? Știi, tot timpul m-am întrebat, chiar am zis că o dată. Serios, tot timpul m-am întrebat, oare cum ar arăta, frate, skin-ul ăsta, știi, care e gravat, știi? Arată nașpa, frate, cartelul. Mă, mie îmi place, arată așa fain. Arată nașpa. Hai, N-are mă, nimic special la el. gata, mă, are desene alea, Haide, mă. Nașpa, gata. țara. De ce de fiecare că vreau să fac ninja, hai să duc A? He's going through, he's going A apps.
Stai o bestie. No, go down there, go down there, go down there. No, go. Okay, he's going there. Nice. Stau bem cade. Second mid. Someone look mid, two mid. We're in the clear. Zârbâgă, e ok. Ce? Nu zicea la știi că aici. Știam că de aici vin back cu bomba or something, eu sunt aici cel bine. Think one's mid. Second mid. Okay. Good job, guys. Good job. Uite o găină în pat, what the fuck. Speră găina. Good job, team. Mai face apă o dată. Tot mad. Have a drop, please. Now we're down. Wolfie. Wolfie. Câți mă armă, Ulfe? Nu sta cu pistol, ține arma așa. Că știi cum e, ninja, dar trebuie să ai o armă în mână. Că pistolul nu te ajută. Băi, oricum dacă eu stau acolo sus, nu mă mir. Da, mă, dar e ca idee, știi, dacă ei vor să ai farme, știi, poți să iau mai repede. Și avem multe glonțe la pe înainte de la. Gata, a spus perfect, frate. Oh no, he's outside, he's near the forklift, he's coming A. Burn A apps, burn A apps. No, green, yeah, look there. Literally, behind that little blue thing, the little blue map. Nice. Oh, Wolfie on your left. On your left. Oh, nice. Let's go, on your right, Wolfie. Check that. That's your team. Fac mă speria de tine. Unde e bomba, bă? Yeah. Mid. Got Wolfie. Straight. Nice. Acum fă din nou că ăștia vin bestie. Ba, nu le mai iese. Deci lor le iese doar când au pistoale, atâta. E fain așa, nu? Să-ți iasă doar când ai... Astea sunt 8 runde doar. Ce armă are ăla, mă? Join, tu vezi cum i-arată? Ce dracu are ăla? Negev să pun. Tu vezi cum i-arată sus. N-am fost eu. Hai, da. Da, și mie play, da, hai zi-te. Hai, mă, da. Bă, dar și proști nu vin back? Să le-ai bătat de 2 ore, frate. A fost B1. I-am văzut scăfuri de aia și deci mă urmă. Al doilea. They're an axe. Eu sincer vreau să pierdeți să pot să dau ninja. E în house, frate. Ah, că vei Nice job, good, nice job, nice, GG. GG, guys. Gol nu va doi, bă! Pe bune? Gol nu va doi! LOL. Glumesc, bă. N-avea. Cam asta a fost meciul. Până la viitoare, numai bine, pa, pa.